Salut! Bună! Tu ești chiar norocos. Adică eu nu pot să citesc într-un loc public. Pentru că cititul cere izolare și eu nu pot să mă izolez. De altfel detest bibliotecile. Și asta pentru că naivii cred că pe aici poți întâlni numai și numai intelectuali. De fapt, știi ce soi de oameni poți vedea pe aici? Isologi? Nu. Oricum, eu nu citesc viețile altora ca să scap de-a mea. Chiar nu pricep până la niciun chef de vorbă? De ce? Pentru că citesc. Mă îndoiesc? Poftim? Mă îndoiesc. Poate doar îți închipui că citești. Lectura cu totul și cu totul altceva. Eu trăiesc. De ce te miri? Ai uitat? O țineam strâns cu o mână. Cu cealaltă i-am întins cuțitul și mi-am proptit lama în burtă. I-am spus... Hai. Fă-o. I-am răspuns... Nici vorbă. Mi-ai fi prea mulțumit. Nu face pentru mine, fă-o pentru tine. Îți repet că n-am niciun chef. Atunci fă-o fără chef. Fă-o doar ca să-mi faci mie pe plac. Și ea mi-a spus, mai bine crăp decât să-ți fac pe plac. Nu mi-e frică de tine, de zaxatule. Cuțitul ăsta trebuie să folosească la ceva. Ești conștientă de asta, nu? Trebuie să curgă sânge. Pricep? Oprește-te! Ești nebun? Chiar crezi? Poate ai dreptate. Tu chiar ești nebun. Dar eu cred că de fapt tu ești cel nebun. Poftim? Lasă-mă să termin. Ea mi-a spus atunci, nu trebuie nimic niciodată. I-am spus, ba trebuie. Și am luat cuțitul din mână. A înțeles, dar era prea târziu. A încercat să se apere, oricum degeaba. I-am înfiat lama în pântece. Nici măcar n-a țipat. I-am spus, te iubesc. Ea mi-a spus, mai bine mor. Era o muribundă foarte civilizată. Ai omorât-o. Și tu știi. Și nu faci nimic. Pentru că ești un laș. Nu o meritai. Nu e adevărat. Nu? Nu! Tu ai omorât-o! Eu? De ce ai omorât-o? Răspunde-mi! Eu nu răspund la întrebări prospuse. Trebuia să întreb de ce mi-am ucis iubita. Mă obosești! Nu, insista. Și așa vocea pe care o auzi, de fapt, vorbește în capul tău. Uite-te în buzunarul drept. Tu l-ai pus aici! Cuțitul ăla l-am băgat cu mâna ta, așa cum pe iubita ta ai omorât-o tot cu mâna mea. Știi că aș putea să te omor acum. Și o să te simți eliberat și o să-ți dai seama cine ești și cine sunt eu. O iubeai. Toți ajungem să ucidem ceea ce iubim numai când ziua respectivă e displăcut profund. N-ai suportat.